Dragi vărsători, pentru voi aici focusul se pune pe casa 8, o casă extrem de profundă, casa transformărilor, a schimbărilor interioare, a purificării, să zicem, da? Când vorbim despre Fecioară în casa 8, vorbim despre o comoară ascunsă, dar vine la pachet și cu pozitiv și cu negativ, ca oricare altă energie, da? Din punct de vedere pozitiv, comoara din tine pe care tu probabil o ții acolo ascunsă adânc și nu o folosești, poate avea legătură cu ordinea, disciplina, serviciul, eficiența, atenția pe detaliu și serviabilitatea. Da? Pe partea negativă, ceea ce ascundem sub preș, ceea ce este umbra noastră, să spunem așa, care o ascundem sub preș cu fecioara, din punct de vedere negativ, poate fi faptul că ești o persoană foarte critică, în exces, da? Și autocritică și față de tine, te omori singur pe interior cu cât de mult te critici, da? Ești o persoană care are multe obsesii, pot fi obsesii în cel mai mic detaliu. Dacă am văzut scama asta pe tine, eu nu te mai suport, da? Ceva de genul, o extremă, extrem de extremistă. Putem să vorbim despre control, sunt o persoană controlatoare care vrea tot timpul să vadă rezultatele așa cum le are ea în imaginația ei. Putem să vorbim despre rigiditate foarte mare care are legătură cu rigiditate psihologică, atenție, da? Pentru că e o casă psihologică, profund psihologică, casa 8. Așadar, lucrurile bune din noi înșine sau calitățile noastre niciodată nu trebuie schimbate, da? Aici e casa transformării și a renașterii, însă nu vorbim despre a schimba ceea ce e bun în tine, ceea ce nu este tocmai bun. Ceea ce ascunzi sub preș, cu ce te rușinezi tu. Focusul se pune pe această zonă în care ți spune ok, dacă ești atât de obsedat de detalii sau de rezultate, în această perioadă tensiunea va fi și mai mare ca tu să poți observa că trebuie să devii mai flexibil. Nu te mai gândi doar la rezultate, gândește-te doar la a uh, încerca să fii cât mai eficient, da? În fiecare zi să plantezi și mai multă eficiență, și mai multă seriozitate, și mai multă, hai să spunem așa, um, ordine sau să fii cât mai ordonat și mai structurat, dacă vrei. Vorbim despre o casă de fuziune. Poate avea legătură cu iubirea, poate avea legătură cu un parteneriat de afaceri sau cu o afacere pe care o ai. Putem să vorbim despre faptul că dacă tu te ordonezi și îți faci o listă pe care să o respecti cu adevărat, probabil că de acum în 6 luni de zile vei vedea alte rezultate în ceea ce privește atât parteneriatul tău, da? Persoana iubită, cât și afacerea în cazul în care vorbim despre afaceri. Pe celălalt pol îl avem pe Saturn, care se află în casa ta a doua. Este casa autostimei. Casa a doua cu peștii, din punct de vedere al autostimei, putem să vorbim despre un fel de nesiguranță, da? E ca și cum eu nu cred că valorez mare lucru, poate cred mai mult în, nu știu, în valoarea mea ca om de afaceri decât în propria valoare personală, în care să zic eu îmi cunosc prețul. Aici putem să avem un mare dezechilibru între uh, pe această axă, da, a valorilor. Saturnul în ultimii 2 ani, jumate, 3 ani, probabil că te-a cam dat peste cap și a tot vrut să te facă să te responsabilizezi în ceea ce te privește pe tine. Întărește-ți autostima, lucrează-ți autostima, asumă-ți faptul că tu ești singura persoană importantă în viața ta. Um,
Când a fost ultima oară când ți-ai ascultat intuiția în ceea ce te privește? Când a fost ultima oară când ți-ai spus lucruri frumoase și n-ai mai fugit de tine? Când a fost ultima oară când, știu și eu, ai fost compasiv cu tine? Când a fost ultima oară când te-ai iertat pentru ceva ce tu consideri că nu ai făcut bine? Vorbim aici despre anumite întrebări pe care vi le puteți pune, dragii mei, da? Pentru că Saturn se pregătește să iasă din casa ta a doua și a cerut sau a vrut să te facă să devii o persoană structurată pe interior, care să aibă încredere în ea însăși, în forțele ei, nu doar să aibă încredere în, nu știu, în faptul că poate să fac bani. În afară de bani mai există și altceva pe planeta asta, zic, da? Aici vorba despre și tu unde ești în viața ta, da? Avem ajutorul din partea lui Pluto, care se află în casa ta cea mai personală, da? Și a lui Uranus, care se află în casa creativității. Din punctul de vedere al lui Pluto, ajutorul cel mai mare pe care ți-l poate da Pluto este să te revizuiești pe tine în ceea ce privește măștile pe care le, hai să le numim așa, afișezi. Tu afișezi măștile vărsătorului, măștile celui care e detașat, masca celui care nu-l afectează lumea exterioară, cel care știe, masca celui care vrea libertate sau care are libertate sau care caută libertate. Dar sunt doar măști. În casa 1 nu vedem nimic concret, dragii mei. Da? În casa 1 se află doar interesele noastre personale. Când vorbim despre interesul personal al vărsătorului, este să fie liber, să nu îi se arate ceasul când a venit acasă la ora care a vrut, să aibă libertatea de a se exprima și de a se comporta cum vrea el. Însă Pluto aici vine și arată anumite lucruri care spune ok, astea sunt doar superficialități, doar măști, ceva concret, ceva concret. Ești cu adevărat liber? Ia gândește-te, pentru că în casa 8 se vede ceea ce te uh, încorsetează într-un fel sau altul, da? Ești cu adevărat liber? Ce schimbări trebuie să faci la tine într-atât încât să devii acea persoană cu adevărat liberă, nu libertină, că e diferit, liberă, independentă, cu autostimă extrem de bine, hai să spunem așa, uh, structurată și să nu uităm că Pluto este planeta puterii personale. Pluto vrea să te facă să devii cu adevărat încrezător și să te simți cu adevărat puternic. Pe partea cealaltă îl avem pe Uranus în casa a 5-a, care activează casa creativității, casa creativității a copiilor și așa mai departe. Uranus poate că ți aduce sau ți-a adus în ultimile luni, din mai și până acum, poate ți-a adus o grămadă de idei. Ai făcut ceva cu ideile respective pentru că probabil n-ai concretat nimic. Gemini, pe parte negativă, în casa creativității, înseamnă dispersie, înseamnă, nu știu, mă pierd în, nu știu, în, în idei. Am prea multe idei sau mi se par superficiale anumite idei sau poate toate ideile mi se par superficiale, nu mi se pare nimic original, vreau să fie ceva original și aici e unde e bucla, da? Intrăm în buclă. Și atunci focusul se pune pe umbrele tale. Trebuie să le vezi ca să poți să faci, să te poți ajuta singur într-un fel sau altul. Să faci schimbările în ceea ce te privește, să distrugi toate măștile cu care te afișezi, să încerci să fii cât mai autentic posibil, pentru că asta înseamnă vărsătorul, autenticitate, originalitate, da? Fii cât mai autentic posibil
Fii cât mai sincer posibil cu tine, cu tot ce se află profund înăuntrul tău și te trage cumva în bucla aia nesănătoasă și rigidă. Rezolvă-ți aceste probleme de rigiditate și implementează ideile alea, cum să spun, ideile nebunești care îți trec prin cap, implementează-le. Pentru că nu vin degeaba în tine, vin cu un scop, să creezi ceva cu ele. Cam asta e ceea ce pot să spun pentru voi, dragii mei. Nu mai am altceva. Vă pup. Ceau!